că o să intre și sora mea imediat. E aici cu mine, auziți-o? Zi-mă ce. Deci o auziți. Nu pot să dorm. De ce? Nu știu. Așa că facem cu asta, fraților. Schematică mică. Schematică. Miau. Eu am mai fac chispec, da? Ce să fac? Am luat parte în parte. Sofia, am făcut rost de căciuliță. Nu mai am pickaxe. Stai că mă bag cu combalăi. Hai că mă o să-ți fac unul, da? Da. Acum pot să-ți fac. Ui! Vino la mine în casă să-mi dau. Stai că nu mai fac pe aici. Nu stai pe mine. Eu am terminat. A, trebuia să-ți dau torțele alea, nu? Da. De ce am monștri la casă? Bă, mă bag cu monștri. Știu de să aici pe perete. Nu! Nu sunt acolo. Cine e ăsta? Nu, stai aici. Mai sunt acolo? Da. Cum bă, că eu nu sunt acolo? Nu am ieșit. Sincer, chiar n-am ieșit. Scos! Nu știu de ce te-a scos. Că eu n-am ieșit. Intră din nou, ți apar? Nu mi-apar! Înseamnă ți arăt că am ieșit. Ia uite tu pe o hartă. Sau stai. Nu te cred. Stai că reintru din nou pasă, da? Mai ai acolo. Ce? Da. Mai am. Dați fraților, mici modificări. Mici mai modificări, nu Sofie? Da, să mai bucurești din Minecraft-ul la noi, că la noi în cameră nu prea este de asta. Aha, gata. Sofie, join tech game. Vrei să-ți fac roz de sticlă? Mersi pentru pickaxe. Bine, dar vrei să-ți fac roz de sticlă? Nu. Nu vrei geam? A, ba da. Hai că ți-am pus să sprăjezi, da? Slow! Slow rău. Deci mai am o inimioară și-s mort. Un hit mai trebuie să-mi dai și-s mort. Da. La mine merge cam un lag. Da, știu, așa merge și mie. Uite căluții. Help! Nu mai am de... Nici eu. Am 14. Hai să mergem să tăiem, hai să mergem să facem rost. Stai să-mi iau Da, ignorați asta care mi apare. Ai topor bun sau de la aproape stricat? E pe portocaliu. Mai bine. Vrea să nu spargi copacul ăsta. Care stai? Ăsta. Ala? Nu sparg, eu sparg de astea Că avem miere la el, avem miere. Ok, dar oricum eu sparg de ăștia rozi. Dă-te bă, că eu sparg aici. Wow! Chibot!
Sofia, știi ce am făcut eu odată pe undă asta? Bine, pe asta am vorbit cu abonații, eram cu abonații. Dacă vedeți mă, pe mine mă cheamă Răzvan. Dar acum câte... Ieri cineva mi-a hackuit contul. Și știi cine să fiu? Iulian. De ce? Bă, bărn. Azi că dă un cod de Minecraft. Și nu știa că e al meu. Mi-a cel mai înțeleg că mai hackuiești conturi la întâmplare. Caută conturi Minecraft, conturi Roblox. Te-ai o dată voia să ți-l hackuiască pe al tău. Păi dacă mi-l hackuia pe al meu... Eu am făcut rost de ele, nu mai trebuie mai mult. Am un steak de lemn, deci... Vedi pe Răzvan. Eu am 22 de astea. Da, știu. Vrei sticlă? Da. Vin încoace. Dar asta că mi-am făcut și eu 3 sticluțe. Se da? De unde-i sticlu? Mai mi-ai dat. Vezi că mă duc să craftez și eu astea la tine în casă. Ce să craftezi sticluțe? Nu, lemnul. Păi bă, poți să... Nu trebuie neapărat. Bă! Ajutor. Bă, mă urmăresc albinele. Ajutor. Ma, cât lemn am făcut! Știu. Mai vei sticlă? Stai că plouă afară. De ce nu e la ușă? Nu, lasă-mă că vreau să-l băg pe ăsta. Dă-te! Nu mi-a dat arcul, bă, și avea arcul encantat. Am 4 torțe. Mai, ți-ți dau căscuța. Ți-ți dau căscuța. Nu mi-ai dat torțele! Bă, dați-le. Mai vei sticlă? Poftim. Nu mai vreau. Frumos asta. Ai spărut albiniurile. Asta aici. Păi trebuie să facem un campfire. Trebuie să facem un campfire de ăla. Ca să le... Da, bun, ce o să fac foarte mare? Bă, la mine e destul de mare. Locul. Casa, nu locul. Da, casa. Nu o să fac extrem de mare. O să fac atâta pe cât îi trebuie pe Minecraft. Bă, dacă nu știați, noi am mai avut un cont. Eu am mai avut un cont pe care aveam o hartă unde aveam eu cu sora mea ditai casele. Ne-am chinuit o zi, 2 să facem tot treaba aia. Nu, Sofie? 2 zile parcă, nu? Să-mi construiesc eu o casă și ție parcă o zi, nu? Mie mi-a luat mult. Ție ți-a luat 2 zile și mie mai mult. O zi jumate, 2 zile jumate ți-a luat ție. Efectiv. Îți dați seama? Vă dați seama cât de complicat? Da? Campfire. Uite, am făcut unul. Vrei și tu? Campfire? Nu. Nu, am pus. Ok, am să fac campfire. Să pun la albine campfire-ul. Ai înțeles? Da. Și este fix într-o zonă bună. Este într-o zonă bunicică, nu, Sofie? Să le amorțez, nu de alta, dar... Mă să vreau să o spun la monștri de aia. La... ferma de XP, nu, Sofie? Da. Hai să vrem.
Bă, ți-ai pus patul? Nu. Pune-ți. Păi, Bă, dar o să spawnează. aici ca să îmi fac podeaua și eu. Ei, bă, mai întâi pune într-un loc ca patul și pune-te să dormi. Eu mă pun să dorm. Nu mă lasă. Cred că e prea... încă e zi și de-aia. Probabil nu o să fie. Nu e zi. Nu, am zis încă mai puțină zi. Că moștii la mine lângă casă nu sunt. Nu, lasă să dorm. Ce? Bă, dar unde sunt monștrii? S-a făcut zi? Da. Am făcut eu. Când zice că sunt monstri, zice gift to the monster. Ce? Nu, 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 nu. Creepy. Aici. Ia stupă! Ai trebuie să-l mor. Nu! Fac monștri la mine acasă. Ce părere ai? Am făcut monștri. Ce părere ai că am făcut monștri în casă? Sofia. Nici nu te interesa dacă muream, nu? Hm? O părere proastă. Așa ziceam și eu. Bă, dar nu avem envy. Bă, vrei să mergem la explorat? Nu, cumva n-am făcut. Și nici nu ți-ai luat spawn point-ul de ăla. Mai am nevoie de geamuri. De geamuri. Ai nevoie? Da. Am 5. Dă-le. 14 mă. Dă-le pe toate. 7 de mi-am până 14 mă, 7 de geam pot. Mulțumesc că am mai păstrat câteva. Bă, te-ai la spawn point? De ăla? Bă, trebuie să facem rost de mâncare. Am sabie. Hai topor! Hai că dau eu purcei. Ai înțeles? Mă, că caut eu mâncărică. Animăluțe. Am găsit un baby măgăruș. Vrei să ți-l aduc? Bă, dar mai găsesc animale. Abia mai găsesc. Am găsit un bebe oiță. Am nevoie de 2 geamuri. Nu mai am. Hai mă, vino încoace că să mai dau. Unde ești? Aici. Vino la casă la tine. Păi stai că eu feliez animăluțe. Ce nu înțelegi că feliez animăluțe? Bă, dar cum fac chest? De ce vrei să spui lucrurile de valoare? Păi nu, bă, că avem chip. Avem chip inventory. Care e asta? Avem chip inventory, nu murim. Adică dacă murim nu ne pierdem itemele.
încă filiez animale. Zice că nu poate, frate. Stai că mai filiez un porcușor. L-a filiat un porcușor și la o Dar oiță. ce-i cu ăsta? Ăla e turnul ăla eram făcut pe perioada când tu nu erai aici. Păi și cum urci? Păi nu, ăsta e turn pentru să... Era pentru ca să știu cum să mă întorc acasă. Pe unde să o iau. Dar acum că am chip inventariu, nu mai îmi trebuie. Gata. Eu acum trebuie să prăjesc astea. Bă, tu vrei vită, porc sau găinușă? Sau păstrămă? Ce-o fi? Vino încoace. Ai de la? Ce? Furnace? Nu știu Ăla? ce e la Tor. tor, nu. N-ai? Hai să fac eu unul repede, da? Să-ți dau să-ți faci de mâncare. Ce-i spart? Nu știu ce, mă. De ce le-ai pus prost? Vezi și cărbune? Nu. Sau, ba da, dă și cărbune. O să aici, o să aici, o să aici. Nu am mâncat crud. Uite, îți dau așa, cu așa, cu așa, așa, cu așa. Îți ajunge totul Da, de mâncare? da. Rău. Așa multe iteme. Bă, îmi fac un chest cam așa multe iteme. Bă, vrei să vezi să ai lemn la tine, da? Da? Da. Știi ce? Mm. Că așa ne luat în drumul. Am un gros de iteme inutile în inventory. Ce ne facem? Să știm pe unde o luăm ca să ne întoarcem. Ah, ok. Mâncarea să ai grijă de mâncare. Acum am prăjesc. Tu ți-ai prăjit mâncărica? Nu. Du-te, fă-ți-o, mă, că nu mai stau să-ți o fac. Dar nu știu cum. O pui în asta, pui asta aici și pui mâncarea deasupra, uite. Sofie, Mm. pui cărbunele aici jos și mâncarea o pui sus. Dar vezi că nu poți să o pui pe toată odată. Păi și cum pun? Pui pe rând. Adică ce mâncare vrei să faci prima, o pui prima. Hai să mai dau la ăsta să crească. De ce mi-ai dat decât 4 cărbuni? Ți-am dat 5. Mi-ai arată 4. Păi, ce ai băgat în farnes? Da. Păi da, că ți l-a luat. Că nu se rămâne permanent cărbunele. Tu credeai că se rămâne permanent? Bă, da, greu se face. Păi da, știu. Dar pot să dau aici pe X și se face singur? Pe ce? Pe X să dau aici. Păi da, nu trebuie neapărat să stai aici. Că poți să dai pe X Lasă! și să pleci. Din câte vezi că eu am mai făcut Bă, aici dacă astea. vrei poți să vii să vezi cum mi-am făcut eu casa. Bă, o casă mai mică decât a mea. Sincer zic. Da, dar nu... Dar nu ți-ai pus ăla, crafting-ul. Ba da, l-am pus să vină să vezi unde e.
E fix lângă pat. Ai, pe pot. E lângă. Uite. Mi-am luat asta. Ți-a dat spawn point? De ce ai mâncat? Nu, am mâncat de la mine. Ah. Că am și o cărniță. Eu am de porc, de oaie și de găină. Tu ai de văcuță, de găină și de oaie. Eu mi-am luat spawn point. Și eu mi-am luat spawn point. Spawn point. Băi, Ariana și Miță la test poligraf. Pune-te la sticlă. Pune-te la somn. Nu trebuie să-l spargi, că ăla poate să rămâne acolo. Dar pune-te mă la somn. Dar lasă-mă un pic. Mă enervează frăților ăsta. Mă, deci vă gândiți că avem deja... Te brosă? Vă gândiți că avem deja 21 de minute? Bă, dă și Păi ești mie. nebun? Dă un geam. Uite, mai am un singur geam. Păi și eu mai am nevoie de un singur geam. Ui, ultimul pe care ți-l mai dau, bă. Plouă. Unde ești? Sunt aici în fața știtale. Vezi. Îți dă foc, ca să știi. Vezi. Scuze că am dat în tine. Mai am o inimă. Mănâncă! Bă, și tot nu crește. Bă, rog. Ce ce mai spart? Haide! Ai mâncare? Da. Ai lemn? Ai lemn? Am 37 de bloc. Hai să ajungem. Vino, mergem după asta. Stai un pic. Ce ți-ai pus și tu aia? Ăsta aici, ia-te pe gâra de piatră. În spate. Da, avem două prelungitoare, unul de la o priză și unul de la primul prelungitor la al doilea. Și eu mai am după piatră, după dura de piatră. Păi te aștept la final, unde se multiplică drumul. Ai înțeles? Au! Băi, de ce n-ai pus piatră? Că nu te-am pus că iau. Păi nu, că am mai făcut eu așa. Bă, acum pe unde o iau? După piatră! Așteaptă-mă, bă, cât te-ai dus? Bă, e ceva. Încă nu te văd. Băi, da, frate, că sunt departe de tine. Gata, te văd. Eu. Deci acum avem aici albine? Unde? Uite aici. Ok. Ia, Daniele. Am dat. Vino pe mine. Nu te aleargă, mă, decât dacă îl spargi. Haide. Tu nu pun eu, da? În ce parte? Față sau dreapta? Față. Ok, mergem în față. Vezi că o să o mai un pic pe dreapta, pentru că... Uai, puta, ai față. Să vedem cum coborâm noi muntele. Nu să fii? Uai! Sat!
sat. De sat. Am văzut cărere, da, e de sat. Va trebui să colim un pic. Uite-l! Uite-l! Vezi? Haide. Uite, mă, știam eu că trebuie să fie un sat. Nu să fie? Da, fix acum am găsit sat. Adică, Eu am găsit pisica asta. vezi care o ai tu cu pete? Nu, asta așa vreau să o găsesc. Mică, uite asta, mică. Bucărie. Fix acum am găsit sat. Și nu mai avem ce să ne facem casă. Sincer zic, nu știam. A fost generos domnul Iron Golem. Săracii au rămas fără Iron Golem. Îmi pare rău de ei. Aici e o piscină. Nu e piscină, e fântână. Nu e piscină, nu aia. Nu aia. Morcov! Morcovi? Unde? Lasă-mi bă și mie. Eu iau cartofii. Un rând îți las ție, un rând îmi lași mie de cartofi. Ia-mă pe toți. Că oricum le plantăm amândoi în același loc. Am și composterul. Ia tot. Nu le lăsa nimic. Și pământul? În afară de pământ. Și apa? În afară de apă și pământ. Dar gaze de unde o luăm? Hai să vedem Nu, dacă că apă avem. Hai să vedem dacă au chesturi prin case. Uite-te tu. Nimic. Uite-te după fierărie. Dacă au. O caut și pe aia, dar cum au și de. Bă, ce e ăsta? Crafting nu știu de care. Oh, ce mișto. Da, ai făcut hărți. Ia pe fierar. Am găsit 3 de-astea, 3 pui, 3 bilețele. Nu, ales foi. Cu alea putem să facem cărți. Da, așa. Bă, să-mi dai compasul. Bă, dar n-au. Nu te cred, n-au. Ce? N-au de ăla, bă. Ierărie? Da, n-au. Aici nu. Du-te, mă, prost. Nu, bă, dar duceți-vă. Așa săraci sunteți, bă. What the fuck? Săracilor. What the fuck? Bă, le-am luat tot mâncare. Unde ăsta? Ăsta o să-l luăm. Bă, vrei să mergem? Ăsta se ciudărește, nu. Cum ai ciudărești de pe aici? Eu mai verific. Dar nu o fierărie, Să iau mă. asta. Nu o fierărie. O să Asta e ciudăresc. nervul. Că nu o fierărie. Așa. Hai să mai căutăm. Așa, mai sunt niște de-astea pe aici. Jos. Bă, eu mor. Ce, ai căzut? Unde ai căzut? Gabi! Unde ești? Mă omoară! Ai murit? Mănâncă repede. Bă, asta trebuie să o acoperim. Nu, Sofie? Da. Să nu ne cadă sătenii aici. Aici ce avem? Bro, ce e asta? Ce e asta? Ce, mă? Ai, Graver. Du-te, bă. Hai să mergem. Nu, lasă-mă să mai caut pe aici. Torțe! Nu. Ce?
Se audește, se audește. Ce-ai, mă? Fraților, voi... Nu, ne omoră, ne omoră. Ba, hai să mergem. Deci, e de jumătate de oră. Să fiu, mergem? Nu, lasă-mă să mai caut pe cei. Nu mai avem ce să ciordalim. Torții, lasă-mă să iau torții. Fraților, voi vedeți cum face nebunatul? Bă, am plecat. Știi pe unde să o iei? Ai înțeles? Da. Am găsit un patru cu o torță. Că e ăla. Bă, dar tu nici nu ai nevoie de torțe, se pare. Pentru că nu Bă, vreau. dar unde-i plecat? Că nu mai știu pe unde-i drumul. Așteaptă-mă. Nu pleca vreo mine. Vezi că e lemnul, e lemnul. Așteaptă-mă! Bă, plec! Așteaptă-mă! Bă, Sofia, dar stai un pic. Tu ți-ai luat spawn point, nu? Da. Bă, Eu nu încoace. ce? Am căzut. Unde? N-ai blocuri? Ba da. Ia pe un coci. Urcă. Pe un coci. Ia-l pe mine. Noi n-am spawn point, nu? Da. David Popovici. Eu mă omor. Așteaptă-mă. Eu mă omor. Eu mă omor. Ne-am oprit pe aici. Eu vezi că eu mă omor. Păi da, și eu mă omor. Mă bag într-un loc unde să nu mai pot să ies. Am vrut înaintea mea. Acum am murit și eu. Dă-ți respawn. Bag, te lăsăm. Cel mai ușor, nu? Da. Putem să facem un rost de pâinică. Nu să fii? Da. Moare, ce am deja un stick. Am luat un ăsta. Și am și o florărie în pe casă și nu mai mi-aduc aminte. Ai dat vreodată hai la story pentru mine, gen, ca să nu văd unde ești sau cu cine ești? Absolut deloc. Este sincer. Pentru că de când suntem împreună am vorbit constant. Adică nu cred că au fost, să zicem, 2-3 zile în care tu n-ai știut de mine unde sunt. Da. Real. Hai la story. Că asta ar fi perversiunea maximă. Să postez pe story doar toată lumea să-mi vadă ea. Adică ar fi ceva. Și asta, într-adevăr, adică gen, era crazy, mai ales că sunt persoană publică cum ar veni. Da, în fin, e așa. Dar ai ce pe dau atât, era hai la story. Nu. A fost așa. Poate îi întreba la ce așa. Poate da, la începuturi da, dar acum nu vei. Dar cum și atunci? În fine, da, nu știu. Mie mama mă așa. Andrei, ești bine? N-ai postat nimic la story azi. Bă, mă, lasă-mă pe pace. Bă, bune, lasă-mă pe pace, adică am și o treabă. Nu-i pus nimic la story. Ai pus doar un story? Azi nimic? Nu s-a întâmplat ceva? Bă, mama, am treabă, lasă-mă pe pace. Nu postez la story, știi? Adică, poate că și mama că e da, hai la story. Mai face ăla? Nu știe că există. Ce? Nu știe că există asta, să nu, că o bag în Da, mă, că fac. Nena. Stai. Pinică. Eu am 3 funi. Da, mersi. Nordul este încolo. Deci unde ai stat acolo și nordul. Îți vezi să crezi? Hai să ne ducem prin munți. Prin munți. Nu, lasă-mă că mă plantez cartofi și... Nu știu. Nici eu nu sunt n-am cel mai power stomac. Și nu știu dacă ne-am descurcat foarte bine, nu știu dacă am mai vrea, sincer, să mai mergem dacă nu știu. Dacă e să pune pe masă, a fugit de acasă, ați venit? Dacă e să pune pe masă, mai vedem. Sau ce Așa. Nena, unde plantezi?
mai facem o fermă. Ai auzit? Hai să mai facem o fermă. Păi de ce nu ajunge asta? Bă, da, dar că nu prea îmi place cum arată. Păi stai. Am nevoie de un crafting. De un crafting am nevoie. Eu mă duc până în casă. La mine sau la tine? La mine e normal. Am făcut găleată. Bravo. Mă o să iau apa de sus. Dar avem nevoie de lopată ca să facem. Nu, de lopată și de săpălică. Și am eu. De sapă. Dă și mie Am sapa. una. Ai încercat să scurtezi scena romantică ca să te joci? Până n-am zănit, cred că aș puși eu cuiva să ajung să poate mai tare de așa. Scoate tot. Fix acolo ziceam și eu să o facem. Uite, nu vezi că eu aici fac asta? Fermă. Nu mai. Acum trage o dungă pe mijloc. Deci unul aici. Nu. Și uite așa. Unde se astea două. Nu unde se astea două blocuri. Curi. Pui pământ. Și unde sunt eu nu pui aici. De ce? Ca să poți să treacă apa. Păi bro! Dintr-o parte și în alta. Bă, Sofia, nu mai avem apă! De ce? Că am săpat aici și am pus apa și tu ai pus blocul când am pus apa. Lasă cum am zis eu. Acum trebuie să mă să iau apă de la râu. Bravo. Păi dar după avem prea mică fermea. Nu e prea mică. Ba da, tu unde mai pui de ăsta? Mai pui decât aici, pe mijloc. Mijloc și în părți. Da. Dacă aș mai avea un cuculet. Du-te și fă. Păi am una. Și am venit până la roșu și nici nu știu dacă mă mai întorc. Ui. Nu. Știu eu ce fac. Ai înțeles? Știu eu ce fac. Deci dacă nu l-aș vrea acum fac. Și uite, apa asta se duce în ambele părți. Și uite. Și aici dacă mai sapi o dată, ajunge apă. Scuze. Ia, pune și apa aici. Nu, acolo sus nu merge. Uite aici. Ah. Oh. Păi dacă stai. Ridichi, nu planta. De ce? Că nu merge. Uite Să le aici. mănânci. Un colț. Oh, dar vreau și eu să pun și tu le pui pe casă.
Stai mă, lasă-mă și pe mine să pun. Mai avem și cartofi. Și e greu de Am mai plantat. pus cartofi. Pe ăla trebuie să plantăm totul. Păi mai facem ferme. Și aici. Unde e aici? Dar mai plăcea maxim de mine. Da, maxim. Unde e aici, mă? Aici, fă! Așa. Acum pune și pe aici. Eu am mai pus morcovi aici, mai pune și tu. Grâu și de-alea. De ce ai făcut-o de-asta aici? Nu, ce o de asta? O gaură. Unde? Aici. Nu te văd. Nu te văd. A fost veche, rău. Aia de la începutul hărții, Sofiu. Tu acum o vezi? Da. Deja să cap în două pături, pentru că ți-aș da eu pătura tot timpul dacă n avea una. Vreau să zic că am zis direct sincer. Dacă ești noi o singură pătură, dar nu e imposibil cu mine. Că trage tot rău. E friguros ca să te merești. Mai pune tu grâu și de-alea. Pe grâu nu mai este. Mai avem cartofi, morcovi. Eu pun morcovi atunci. Pune și noi ce mai avem. Gata, nu mai am absolut nimic mai decât Ridichile să nu le plantezi. nu le plantez și le pun gaura asta. În care oră? Nu. A, acolo. Bă, lasă-le. Ia-le. Deci, Că putem să strângem porcușori. Asta cu dinții n-am. Uite că se poate. Șina și nu mi-ai zis. bro, Ce? vine după mine. Păi da, de-aia am zis. Ești o șoferiță prudentă. Fed. Îmi apare Fed, îi dau? E food. Și nu-i dai. Vine după mine, mami. Nu se face mă nimic. Mă E- papă porcu. Vrea mâncarică. Lasă-mă. Fraților, vedeți cum se sperie un porc? Ha, ruză. Taci, mă. Competitiv. Chiar și la jocuri de-astea de societate așa. Da? Jocuri de astea. Mișto să zic. Bro, deci când... Unde ești? Mă desfer, mă. Păi și eu ce fac cu porcul ăsta? Nu știu. Și cu ridicile. Ridichile le păstrez că putem să facem rost de ele, mă duce. Nu o să mai fac de săpăligă. Avem 44 de minute, vine să credeți? 44 de minute. Îți dai seama, Sofia? Da. De cât timp ne jucăm noi? Dacă avem 44 de minute. Fii atent aici, e o întrebare dacă am fi într-un film horror, m-ai sacrifica pe mine ca să scap tu? Cum e așa? Hai, lasă!
Mă, dacă vezi câta fermă. Ia. Că am extins-o într-un hal Oh, am nevoie de gard. de gard. Da. Pentru ce ai nevoie de gard? Ca să fac urcă pentru animale. Porcușori, găini, dale. Porcușor și oițe mai mult. Potato. Până atunci, De ce te urmărește? pentru că am cartofiori. Stai că îi țin eu. Nu trebuie să-i ții. Da, pitiții mei. Ce faceți? Să-i băgăm provizoriu. Intră. Intră, ești tu. Tu ești. Să fiu, ești tu. Gata. Sta portusoi. Porcușori, nu porcușori. Portusoi. What the f... Te uiți la mine. Zubabi mâna mea. Exact. Nu, nana, unde ești? Mă o să fac rost de Vino un lemn. pic. O să fac rost de lemn. Ca să facem de la gard. Nu vrei să îi ținem într-un mediu normal? Ba da, dar eu o să iau floricele ca să le decorez. Și eu am găsit miere. Stinge reclamă. Stați un pic, fraților, că o să mă mai mișc. Jup. Da, tu la altceva să fiu. Nu știu la ce să dau. Cine să... Ziceți-mi dacă să lansez mărci. Asta nu știu. Să lansez mărci. Să lansez. Sau dacă vreți să construiesc o mașină. Sau dacă vreți să fac clip pe GTA. Nu Sau dacă vreți să fac o muzică. Muzica mai greu cu muzica. Dacă mă știa să fiu. Cu muzică nu cu muzică. Ziceți-mă, Ba da, cu muzică. clipuri să fiu, nu muzici. Ziceți-mi dacă să fac, dacă vreți facem clipuri și cu GTA, nu să fie? Am mai ales un porcușor. Avem 3 pochei. Vrei să-i vezi? Sofia! Am făcut gard. Și unde facem? Uite aici. Am găsit iepure! Avem nevoie de morcuri. Da, a fugit iepurele. Pentru că n-ai morcoveți la tine, ai morcoveți? Păi da, ai fugit. Am o covețe? Da. Stai că fac gardul. Arată bine? Da. Să fiu.
Îți mai zic ceva. Vino încoace. Ia uite. Și vezi că și mai sunt și încolo. Unde mă uit iepuri. Se mai face încă... Stai! De ce? Păi nu mai am am băgat purcei. Păi nu mai am gard. Mai ale. Stai că se bate unul care cum să intre. Gata, ne-am băgat. Facem zi, fraților, din cauza că să nu mai stăm să venim de unde trebuie, să ne băgăm la somn. Și ziceți-mi dacă vreau să fac clip cu GTA 5. Nu să fim? Sau dacă mai vreți să facem cu Roblox. Ieri cineva mi-a hackuit contul și am venit cu el. Unde ești? Vino acasă. Că au murit purceii. Am văzut un puțel. Ia la casă. Haide cu mine, poți. Păi ia-ți, știi ce zic? Adică poți să ții tu. Doi. Ia-i. Stai că Unul nu vine. Trebuie să merg mai încet un pic. Da, știu. Știu ce zici. După asta mă o să caut tipuri. Cuțu. Poi. Purcei încă nu putem. Cățeluși încă nu putem să avem. Iepuraș n-am găsit. O să găsesc eu. Haide. Vin acasă cu căței. Cu purcei! Căței. Ce lași câini? Încă 2. 5. Nu se numesc purcei? Mai nu o să numesc căței? Da. What the fuck, bro? Ce, te chinui să-i bagi acum? Da. Bravo. Că ea 2 pe unde sunt. Eu nu-i văd. Eu regăt 3. Păi da, stai că ăștia 2 nu vin. Eu o să caut iepuraș. Gata. Eu o să caut iepuri. Ai zecușca pentru iepuraș? Da. Vin și eu. Da, sărari. Da. Și îi găsești greu. Foarte greu. Pe Bă, dacă unde dai un pic flori? de creativ să luăm pentru că Nu dăm niciun creativ. Pentru aia de ce avem nevoie? Pentru aie? Da. De fun. Am eu fun.
Am o bucată de fân. Că eu am găsit 2 oi. Și până acolo unde sunt purceii. Da, pune toate animalele unde este acolo. Dacă nu găsim iepuraș, punem acolo. Am găsit. Stai să iau fânul. Să iau oițe. Că iau oițele. Eu acum caut iepuraș. A venit un porc la mine. Am mai găsit un purcel. Ia toate animalele pe care le vezi. Le iei pe toate. Toți purceii. Am găsit câine. Lasă-i că n-avem oase. Dacă nu ne bate un schelet, n-avem de unde. Nu. Ai și purcelul. Bă, ies porcii. Ies porcii. Nu! Ai și purcei. Bă, sunt nervanți. Vine torul, Gui. Bă, oițele nu o să le băgăm cu purceii. Ce? Oițele nu o să le băgăm cu purceii. Mai de acolo, n-ai la tot. Gui. Pui, nu gui. Păi dacă e porc. E guiți. Gui. Bă, nu se bat. Gui. Ies oiță! Eu vin imediat. Ai și purceii! Nene! Zombie! Mor. Witch! Mi-a dat poison. O să mor. Așa, bravo. Am să mor. Mor. I'm dead. Am găsit o oiță. Să-mi dai și mie fân. Am numai bucată. Numai o bucată. Da. Hai că mă o să văd dacă... Mai e o oiță! Stai că mă o să văd dacă mai este la aia. Ia mă. La fermă crescut. Nu, la fermă nu mai a crescut. Unde o oiță? Vino, repede. Uite. Stai să mănâncă, nu mai mor de foame. Mor de foame. Haide. Stai să mor de foame. Și nu viața reală în joc. Deci noi facem ferma de oițe și porci. Exact. Până acum Să avem mâncărică. mai mulți porci. Da. Hai să mai căutăm de-aia, mă. Nene, Iepurii. dar vreau să iau și căței. Nu dau! Ce nu înțelegi că nu dau? Am văzut măgăruși. Avem baby oaie. Baby oaie! Da, baby. Vin cu ea. Uite. Și mama și puiul. Da. E gri ăsta, baby. Da.
Și tatăl e aici și bunica e și aici. Toți. Toată familia. Familia Pușcării. Nu să fiu? Familia Pușcării. Ok. Hai să căutați și vacuțe. Pentru făcute, ce avem nevoie? Stoful. Eu nu am fân. Am eu. Dar cred de găsi vacuțele. Are o oră. Are o oră. Avem deja o oră. Doi. Nașa și nașu. Încă două. Nașu și nașa. Încă două, vino. L-am găsit și pe bunicul. Bunicul și pe mătușa. Bă, s-a atacat. S-a atacat. Hai de porc, ai ferma după tine. Știu, Ai văd. ferma de oi după tine. Am stână pe mine. Ce? Eu mă uit după ele. Păi nu, că trebuie să ne băgăm la somn. Vin toate? Eu nu sunt Vin toate? rege, da. Mergi, rege? Uite, să te fac. Stai că... Ui, știu cum se poate să intre. Mai intră și tu așa, mai intră și tu în ele. Gata. Acum te fac. Mai puțin purcei. Dar trebuie să găsim și... Da, nu cred că mai țină mult ăsta. Clipul care are deja o oră. Nu știu ce să zic. Deci de o oră nici când nu mai. Am zis două. Stai că și... Da, văd. Știu. Da. Am mâncat și ești mâncărică. Tu te uiți după ele, da? Da. Mă mai și în spate. Ma, să vezi acum bătălie între văcuțe și oițe. Nu, Sofie? Da. Pe văcuțe și oițe. Ia uite-le. Uite-le, bă, armata. Pe rând. S-au băgat, au intrat. Exact. Auzi tu armata. Armata. Armata purciilor și armata... Văcuțelor și oițelor. Da. Bă, sunteți mai multe oițe. Bă, eu zic să facem totul la comun. Hai să spargem în mijloc gardul ăla. Nu? Da. Ca să fie mai mult spațiu pentru toate. Nu să fie? Da. Stai că mai ascunde asta. Ei, intră tu la puțin și sparge. Doar când vom băga, unul trebuie să stea la purcei, unul la... Bă, vezi că e în gard acolo. Uitat. Unde? Asta. Bate-l pe ăsta, să luăm lesele. Să luăm lese. Am luat o lesă. Am mai luat o lesă. Îți dau și ție una, da? Asta e Gigel. Plătești tu o lesă. M-am dus să iau câinele. Nu luăm niciun câine. Haide prin pădure să mai căutăm animale. Animăluțile. Da. Și cred că mai strângem câteva animăluțe și încheiem clipul. Da, după ne mai jucăm noi. Ne mai jucăm, mai facem și mâine un găsit clip. purcei. Purcei. Doi. Bă, iai tu. Tu stai în spate. Bine. Vezi când îi vei băga să-mi zici când îi bagi. Dă-i, mergi tu. Bă, mi-a răs. Tu mergi în loc la mine. Stai, oprește-te pe loc, oprește-te. Dai. Stai, îi bagi? Da. Stai să intru aici să strâng animăluțele astea. Hai, bagă-i. Păi purceii tu sunt la mine. Bagă-i. Că ține astea să nu iasă. Vezi că fugă ea. Lanț. Hai, ai intrat? Nu, ăștia astea lante.
Nu, bagă-le repede, repede. Rapados. Stai să bată cu purcelul, să bată cu purcelul. Să bată cu purcelul. Să bată cu purcelul. Alo! Ce greu e. Stai că nu mai vin într-o oiță. Se bate o... Da. Cine să intre? Așa, gata, și tu ia oia. Haideți. Animăluțe. Închide! Gata. Ai închis? Ești pe acolo tu. Nu, e și eu pe aici, că e mai liber. Aici. Avem dita mai fermă. Da, și cred că aici o să se încheie video. Noi o să ne mai jucăm pe parcurs, dar că aici încheiem videoclipul. Animadoarci!